Hei, hei, salut lume, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Ok, ăsta se numește Akinator și este și pe PC, da? Este un joc foarte ștecher. Hai să ne gândim la max infinit. Your character real person, yes. Da, e frumos. Nope. Nope. Nu facem Minecraft. Yes. Nu. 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 Bă, nu știu dacă... Chiar nu știu. Nu. Nu. Trăiește în Anglia. N-are păr lung. Hai să zicem yes, că e din... uite că... What? Nu. Nu. Bine, poate că... Nu. Bă, nu face video de comedie. Nu. Da. Se pe telefon. Ce epic. Mamă, ia uite ce șmecher stă Max aici. Ok. Haideți să ne mai băgăm pe un Akinator. Și vom face pe Max, da. Max și altele. Da. Nu. Da. Yes. Nu. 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 Hai bă, Rudi, ai caută pe telefon. Înseamnă că o să le găsească acum. Da, e și vlogger. Magic nu. Bă, nu e adult, are 16 sau 17 ani. Dacă nu 15. Oh my god, ce epic e Max. Deci da, cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și da, ne vedem data viitoare. Pa, pa!